Una dintre situațiile cele mai sensibile întâlnite în România o reprezintă starea gravidelor și a tinerelor mame de la sate, ce apelează încă destul de rar la medicii de specialitate. Sunt nenumărate cazuri de gravide ce ajung să nască fără să fie în evidențele unui medic. Nimeni nu monitorizează sarcinile și se poate ajunge astfel la cazuri disperate, din neglijență sau neștiință. În încercarea de a controla fenomenul, filiala Timișoara a organizației Salvați Copiii a organizat o dezbatere cu tema Analiza situației gravidelor, mamelor și copiilor din mediul rural. Invitații au încercat să găsească o modalitate de a se implica activ în eradicarea acestui fenomen, iar concluzia întâlnirii a fost că trebuie o mai mare susținere și implicare în soluționarea cât mai urgentă a problemelor de sănătate a femeilor și copiilor. Asigurăm că împreună cu specialiștii noștri să putem contribui la scăderea numărului de sarcini din rândul tinerelor, femeile însărcinate să își cunoască drepturile, să aibă acces la informații potrivit legii, să aibă acces la asistență medicală, să dețină informații referitor la îngrijirea nou-născutului și pe perioada sarcinii. Această cercetare a avut loc în cadrul proiectului SENS, Siguranță prin Educație pentru Nutriție și Sănătate. Acest proiect este derulat de organizația Salvați Copiii și la nivel local putem spune că am identificat un număr de 30 de femei însărcinate, femei gravide, din care 10 femei sunt minore, 10 gravide minore. Încercăm prin acest proiect SENS, Siguranță prin Educație pentru Nutriție și Sănătate, să le oferim consiliere. România rămâne țara cu cea mai mare rată a mortalității infantile din țările Uniunii Europene, dublă față de media europeană, cu 10% din nașteri la minore și cu aproximativ 10% din totalul avorturilor înregistrate la fetele cu vârste între 15 și 19 ani.